Egiptul antic, o lume pierdută în timp, rămâne unul dintre cele mai enigmatice capitole ale istoriei. Pe malurile Nilului, o civilizație străveche a înflorit, lăsând în urma sa monumente colosale, texte misterioase și o moștenire culturală care continuă să ne fascineze. Haideți să pornim împreună într-o călătorie prin acest univers plin de secrete și să descoperim misterele care încă ne intrigă. Egiptenii nu erau doar constructori extraordinari, ci și meșteri ai scrisului. Hieroglifele lor sunt mai mult decât simple simboluri. Sunt un limbaj sacru, o punte între lumea umană și cea divină. Timp de secole, aceste semne au rămas încă un mister. De la aceste considerații pleacă și recomandarea noastră de lectură duminicală, punându-vă în fața ochilor minții o lucrare de referință elaborată de specialistul în egiptologie, profesorul universitar dr. Renata Tatomir, Antichități egiptene, 5 milenii de egiptologie. Volumul reprezintă continuarea aventurii cunoașterii în fascinantul trecut trimilenar al Egiptului faraonic, dar la un nivel superior, de specialitate. Asemenea medicului, cercetătorul, egiptologul își dedică viața studiului continuu, perfecționării neîntrerupte, pluridisciplinare, pentru că doar în acest fel poate reuși să cunoască profund și să înțeleagă trecutul, după cum spune autoarea Renata Tatomir. Reprezintă un fel de mini-enciclopedie a Egiptului antic, o imersiune în universul fabulos și nesfârșit al celei mai importante civilizații de la începuturile istoriei. Totodată, cartea este o invitație la explorarea acestui univers, atât pentru aceia care au drept hobby Egiptul faraonic, cât și pentru cei care doresc să-și transforme acest hobby în profesie pe viață academică și de cercetare, asemenea mie. Textul este vast și bogat în informație de nivel de specialitate, însoțit de un amplu material ilustrativ, provenind în proporție de 90% din cercetările anuale pe care le-am efectuat în Egipt, unde trebuie să recunosc că mă simt ca acasă. În acest fel, sunt curatorul și cercetătorul colecției de piese egiptene faraonice de la Institutul de Arheologie Vasile Pârvan din București al Academiei Române, pe care din 2018 le public și particip cu prezentări la conferințe și congrese de specialitate. Am inițiat cursuri de egiptologie, precum introducere în egiptologie, antichități egiptene, limbă și scriere medio-egipteană hieroglific. În acest sens, egiptologul Renata Tatomir, membru al Asociației Internaționale a Egiptologilor, dar și președinte al Senatului Universității Hiperion din București, organizează a 11-a ediție a Conferinței Europene de Egiptologie, care va debuta pe 9 septembrie. Timp de o săptămână, evenimentul se bucură de o largă receptivitate internațională în cadrul comunității academice și științifice, prin înscrierea cu prezentări a unor renumiți egiptologi din Polonia, Egipt, Italia, Franța, Spania, Portugalia, Germania, Argentina, Japonia, dar și România. Pe parcursul zilelor evenimentului, egiptologii de marcă vor prezenta într-un mod atractiv aspecte din istoria, arheologia, limba, religia și cultura fabuloasei civilizații egiptene faraonice, astfel încât toți cei interesați să afle informații esențiale care să îmbogățească spiritual și cultural, după cum spune specialistul în egiptologie Renata Tatomir. The 11th European Conference of Egyptologists, una dintre cele mai elitiste acțiuni științifice de top internaționale în domeniul egiptologiei și unică în peisajul academic din România. Vor participa peste 80 de egiptologi din 25 de state de pe mapamond, un record academic pentru România. Ediția din acest an se află sub auspiciile Ambasadei Republicii Arabe Egipt la București și ale excelenței sale Dr. Olivia Toderean, ambasadorul României la Cairo. Fondatorii Conferinței Europene de Egiptologie au ales pentru ediția din acest an România și Universitatea Hiperion din București ca loc de desfășurare a
ediției actuale, datorită evenimentelor de înaltă ținută academică în domeniul egiptologiei, pe care le-am organizat în ultimii ani la universitate, prin Centrul pentru Studierea și Promovarea Egiptologiei Orientului și Mediteranei, singurul centru academic dedicat egiptologiei în România, pe care l-am fondat, și totodată parteneriatului pe care universitatea a dezvoltat de-a lungul anilor cu prestigiosul Institut al Culturilor Mediteraneene și Orientale al Academiei Poloneze de Științe, IMOCPAS, instituție care desfășoară ample misiuni arheologice la situri faraonice renumite, precum templul mortuar de la Der el-Bahri al reginei faraon Hatshepsut. Prestigiul Conferinței Europene de Egiptologie, care dintr-un eveniment european s-a transformat într-unul internațional, și, odată mai mult, onoarea care i s-a făcut României de a organiza ediția din acest an. În ultimii ani, însă, țările organizatoare și naționalitățile participanților au variat atât de mult încât organizatorii au recunoscut oficial că această conferință s-a transformat dintr-o reuniune europeană într-o conferință cu deschidere internațională la cel mai înalt nivel științific și academic, bazat pe aceleași principii care i-au inspirat pe fondatori și organizatori ai conferinței: egalitate, împărtășire a cunoașterii, informațiilor, descoperirilor, experiențelor și cooperare. Universitatea Hyperion din București devine astfel singura universitate din România care organizează asemenea evenimente egiptologice internaționale de înaltă ținută științifică. În acest sens ne mândrim și cu publicarea în 2023 a singurului volum internațional al primei conferințe de egiptologie din România, Gods and Humans in Ancient Egypt, volum a apărut în Statele Unite la prestigioasa editură a Universității din Arizona, contribuind astfel la promovarea imaginii României în lume. Egiptul antic este, fără îndoială, o civilizație care a depășit limitele timpului. Monumentele, textele și credințele acestei părți de lume sunt o moștenire care ne inspiră și astăzi. Misterele care le învăluie nu sunt doar întrebări fără răspuns, ci o invitație de a explora mai adânc trecutul, de a înțelege cine suntem și de unde venim.